Hello, dragile mele și dragii mei! Din nou suntem împreună și din nou discutăm despre frumusețea și îngrijirea părului. O am în cadru pe nimeni alta decât mama mea, care este în vizită la București și profit de ocazie să fac un episod pentru YouTube împreună cu ea, pentru că știți deja că este super vedetă. Diseară avem treabă, mergem la televiziuni. Așa ceva. Dragă de o sarmale, când mai fac? Dacă nu mai faci, nu mai faci, le comanzi. Și mama mea de obicei merge la salon să se vopsească, însă profit de ocazie și vreau să o vopsesc cu Universal Nudes de la L'Oréal Paris. Draga mea, nu ai folosit până acum acest produs. Sunt foarte curios să-mi spui la final ce părere ai, ce zici, te bagi? Păi să mă văd în oglindă la final. Păi da, n-am zis să zici așa legată la ochi, o să vezi rezultatul. O să văd rezultatul, și o să-mi spui ce părere ai. Știi ce este foarte interesant la gama aceasta? Da. Este foarte interesant că este fără amoniac, acoperă până la 100% firele albe și tu ai destule. Ce vrei să spui, dragă? Nu vreau să zic nimica, vreau să zic că ai suficiente fire albe. Mai trebuie să-mi spui că am riduri și nu ai, dragă, trebuie. Riduri. Uite ce frumoasă ești. Dar stai numai puțin, că dacă ai fire albe nu înseamnă că nu ești frumoasă. Nu asocia apariția firelor albe cu faptul că nu ești frumoasă. Te rog frumos. Bine. Eu știu că tu te simți confortabil oricum ești tu. Chiar chiar mă bucur și chiar vreau să profitați de acest lucru, pentru că mama în real este militantă pentru frumusețe, așa cum ești tu. La mama natură, așa. Da? Da. Dar dacă putem să intervenim cu o vopsea pe rădăcină, intervenim? La vopsea, da. N-aș mai sta nevopsită. Serios, nu te-am întrebat niciodată chestia asta? Da, nu aș mai sta. Nu? Da, în rest nu mă deranjează. Pe aici că au apărut ridurile, pe aici că nu știu ce. Nu. Mă sunt atât de bine cu mine. Da? Da. Mă bucur să aud asta. Bun, deci îți spuneam, fără amoniac, acoperire până la 100% a firelor albe, strălucire și reflexe extrem de frumoase și Universal Nude. Se numește așa pentru că este o gamă de culori care se potrivește tuturor tipurilor de tere. Asta este un produs pe care îl găsești în supermarket și ți-l poți lua în caz de urgență să-ți faci tu retuș la rădăcini. Cum ar fi să-l pun pe tata să mă vopsească? A făcut vreodată asta? Nu, dar fiecare lucru are un început, nu? Că doar nu să mă vopsesc eu așa singură. Asta trebuie să văd, recunosc, poate fac un episod cu tata vopsind-o pe mama. Asta ar fi absolut fantastic. Așa uscându-mă cu feonul, să știi că am mai făcut-o. Serios? Da, păi nu știi că el în armată a fost frizer? Perfect, deci acum se explică totul, cred că vă este clar, după atâția ani de YouTube aflu și de ce sunt hairstylist. Deci este foarte, foarte, foarte clar. Bun, în cutie să știi că ai tot ce ai nevoie pentru vopsire acasă. Ai crema oxidativă și scrie pe ele 1B. Așa. Instrucțiunile. Mănuși, tot ce trebuie, crema propriu-zisă colorantă, da? Acestea se vor amesteca împreună și foarte, foarte important, ai un șampon cu pH foarte bun pentru post-vopsirea părului, adică este un pH care respectă pielea capului și fibra capilară, astfel încât să obții cel mai bun rezultat pentru părul tău după vopsire. Și un balsam de hrănire a fibrei capilare. Da? Deci ai tot ce trebuie, efectiv, dacă ai cumpărat cutia, ai înăuntru tot ce ai nevoie ca să te descurci fără niciun fel de problemă. Pentru o singură vopsire, Pentru o singură vopsire. Da? Da. Te sfătuiesc să... Nu știu dacă o să mă vopsesc vreodată acasă, drag. Mie îmi place la salon, că eu le spun povești și fetele mie și e frumoasă atmosfera. Experiența de salon este într-adevăr foarte frumoasă, însă ce e foarte important este să știi că ai opțiuni. Da. Despre asta este vorba. Da? Am înțeles. Și sunt foarte multe femei care real se vopsesc acasă singure și au nevoie să aibă toată informația, că ele să știe ce au de făcut. Și de asta cumva e foarte important să le oferim acest tip de materiale. Da. Bun, ești pregătită? Da, da. Începem. Bun, uite, îți spuneam că se amestecă totul foarte ușor. O să fac chiar aplicarea cu aplicatorul lui, dacă nici nu sunt vazonaș. Da. Da, să știi că am unul. Păi știu că și eu am. Da, mi să ne jucăm așa cu el, că și pentru mine e mai la îndemână. Da? Vreau să ne jucăm. Să fac cu vazonașul, dai seama, dar real acasă e foarte mișto că nu e nevoie de nimic. Pur și simplu punem crema în... și se amestecă. Și după aceea amestecăm și după aceea aplicăm. Super.
Și dacă ai părul mai lung, ajunge un... Depinde, dacă îți vopsești doar rădăcina, îți ajunge. Dacă vopsești tot părul, îți mai trebuie. Adică rădăcina nu contează cât de lung ai părul. Că rădăcina tot atâta e. Știi? La ce frecvență te colorezi? Cât de des te colorezi? Cam la 6 săptămâni. 6 săptămâni, da? Da. Ok. A 7-a deja mă scrie pe WhatsApp să mă prezint. Am vrea să-mi pun și mănușile. Ce rog frumos. Dacă mă încap. Perfect. Așa. Merge foarte ușor. Adică real merge foarte, foarte ușor. Deci fix tot așa ca la salon. Dar nu mai folosești, dragă, piaptă, nu nimic Nu, ca pentru să că tragi așa. pentru și- rădăcini, Da? uite, merge foarte simplu. Real, este un produs foarte, foarte ușor de folosit. Păi și dacă ar fi să mi-l aplic eu cum? Aș sta în fața unei oglinzi, nu? Și Da. fix așa mi-aș... Da, ai folosit ăsta ca să separi părul și Așa. apăsa pe recipient ca să se elimine produsul. Lasă că merg pe varianta, îl pun pe taică. Și eu aș vrea să văd acest lucru, ți-am Da. zis. Mi se pare Uite, o absolut, să mă și filmez. Da, Ca mi să se ai și pare- tu de ce să te distrezi. mi se pare Și mai fascinant. arăt și la prieteni să fie și ei veseli în ziua aia. Da, uite că pot să folosesc aplicatorul, fără niciun fel de problemă. Da? Da. Mi-e super ok. Asta doar ține un pic pe tine. Da? Asta. Bine. N-ai și tu acasă un... N-am, dragă. Vai, nu știu ce mă fac cu tine, ce meseria ce ești tu. Deci v-ați prins că mama mă ceartă, practic, că nu am tot ce-mi trebuie acasă. Da. Îmi rog, dragă, să apreciezi că te vopsesc acasă. Păi da, dar trebuie să ai insertar acolo. Păi tu ce nu înțelegi că nu fac asta? Păi uite, mai apare maică ta pe la tine așa. Da, acum o să am, vă dați Și seama ca că... să nu mai aibă motive să te certe. Da, deci v-ați prins despre ce este vorba. Păi. Ai 30 de minute de stat. E bine. E bine, nu? Da, pot să-mi fac o lecție pe telefon. Nu am ce să fac, eu nu mă plictisesc. Sau putem să stăm de vorbă, Să dragă. putem să stăm de vorbă, da. Nu? Da. Perfect. După 30 de minute o să te speli singură. Nu, Ba da! nu. Ba da, Cum era să am și scaf acasă? cum era? Nu? Șamponul aici, tratamentul aici, îți spune ce ai de făcut, Bine. atunci, Așa. da? Și după aceea o să tragem concluzii. Bine. Oglinda ai în casă? Da, dragă, am. Draga mea, te-ai spălat, te-am uscat, te-am coafat. Sunt În oglindă te-ai uitat? În oglindă m-am uitat, bineînțeles. Bineînțeles. Și nu s-a spart oglinda, deci Dar arăt cum să bine. se spargă? Asta-i trebuia. Păi nu știi că e o glumiță așa, că te uiți în oglindă și pac, Nu, se dragă, sparge nici oglinda. nu făceam probleme că se sparge oglinda, că eu Așa. știu că ești cea mai frumoasă din țară. Mulțumesc În primul frumos. rând pentru că ești mama mea și în al doilea rând pentru că o să ieșim și în oraș, așa de ziua Da? mamei. Wow, vreau cocktail, da? Bine, Mă dragă, duci cu la cină cocktailuri. și un cocktail? Așa vom face. Va Da. fi și cu cocktailuri. Ce Vreau bine. să știu cum ți se pare culoarea. E în regulă. Îmi place că nu mi s-a schimbat culoarea, adică e ca cea de dinainte. Da, Mai zis că e găsești în numărul această... 10. Da, este 10U, Da. Universal Nude. 10U este numărul cu care am vopsit-o pe mama, asta 30 de minute. Ăsta este regultatul. Ai simțit ceva în mod special? Te-a pișcat, te-a usturat? Nu. Nu. Totul Și în cu regulă. balsamul ce ai făcut? Aș vrea să știu. Dragă, balsamul cred că mai mi-ajunge de vreo 2 ori și mi l-am pus în geanta de sport pe care o am cu mine. Travel că Site, le iau l-a făcut la- Travel Site, l-a promovat la Travel Site. Da, și mi le iau Foarte cu mine bine. la Da, sală. părul tău se simte, să știi, foarte, Da, foarte e bine. în regulă. Îmi Cred place că despre mine. îți place despre tine, da? Da. Îmi Mă place. bucur să aud asta. Deci atunci când ești pe fugă, când rămâi în pană, când Alina nu îți răspunde pentru programare, să știi că Să ai am totdeauna în variante. casă o cutie. din Da, asta. păi o să ai, că o să mă asigur eu că o Da? să ai o casă, în Ok. casă o cutie pe care să Bine. poți să o Și dacă nu mă folosești. descurc așa singură, că mă Mhm. dor mâinile să stau așa, Așa. atunci îl pun pe tata, da? Și Tata îți o trimit să aibă treabă. filmulețul de amuzament. Exact, o să Așa vedem faci. și asta. Așa faci. Dragilor, vă mulțumesc! Un episod dedicat mai memele așa despre vopsirea acasă. Pur și simplu să vedeți că se poate și poate să fie chiar foarte amuzant. De ce să nu faceți o surpriză cuiva drag?
Până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa! Pa!